Când mă gândesc la cele mai frumoase momente din viață, îmi vin în minte vacanțele la bunici din copilărie, unde timpul părea să curgă altfel. Mai lent, mai blând, mai viu. Fără bani, fără jucării sau tehnologie, aveam totul. Aveam râuri care șopteau povești, foi care mă invitau să le culeg, iar pământul sub tălpile goale îmi cânta libertate. Astăzi lumea s-a schimbat enorm. De la 2 miliarde de oameni câți erau când s-au născut bunicii mei, la peste 8 miliarde acum. În acest răstimp am devenit tot mai conectați, dar paradoxal tot mai îndepărtați. Alergăm tot mai mult între destinații, între ambiții. Turismul a devenit rapid și superficial, iar timpul liber nu ne mai eliberează. Dar poate că sufletul nostru tânjește după altceva. Să se reîntoarcă la rădăcini, la natura care vindecă, la momente care ne regenerează. Hai să trăim cu adevărat, să ne amintim că aventura veritabilă nu înseamnă să evadăm din viața noastră, ci să fim prezenți și că luxul autentic nu e confortul, ci conexiunea cu noi înșine, cu ceilalți și cu natura.